Tuturor, astăzi facem un video cu Bălan. Bălan se duce pe deal și pică și jos. Da, de ce? Fiți atenți. Hai, bă, dă-te! Mă filmezi și pe mine? Da. Bă, nu! Bă, du-te iară, că am vrut să-l filmez și pe el, dar... Exact atunci, mă. Cât ai vrut să te dai tu. Da, zi ceau la toată lumea. Zi ceau la toată lumea, Dani. Bine. Zi ceau. Ceau. Zi la YouTube, ceau. Ceau. Da, du-te, mai dă-te, dar de data asta nu te duci pe acolo, te duci să te duci Gata, jos. m-am săturat de dat. Chiar glumesc sau? Nu te dai tu. Nu mă filmezi. Îți văd să am bine? Hai să... Da, am început deja. Am început, du-te, du-te. Aia e bicicleta cu care m-am dat eu. Dar n-am venit pe aici. Toți copiii care cheamă Kindrich David să... Cine știe pe Kindrich David să comenteze 3. Și să dea un like. Nu, mă, nu like. Bine? Numai să comenteze C. De fapt Q, că pentru că Kindrich și C. Da. Da. Dar îl cheamă David Kindrich, deci da, David. Kindrich David Ștefan. Da, deci Kindrich David din canalul lui. Scrieți D în comentarii. Bă, deja am scris de nu știu câte ori. Mă filmezi și tu? Da, nu, mă, încă să nu oprești filmarea, știi, să pui alta, știi? Că să fac și eu. Vrei să faci și zoom, ok? Hai, mai pleci? Și ăla-i Dani, fratele meu. Și ăla-i Emi. Cum era. Dacă vedeați cum am văzut eu cu ochii, nu știu cum era. Na, hai, dă telefon. Și prima dată că faci un video cu mine. La revedere, ceau. Ceau tuturor. Hai, mă, că nu s-a văzut nimic. Sau? Ce are camera? Nu știu. Na, ceau tuturor, zi ceau. Zici tu. Ceau. Adio.